Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură generală pentru finalul lunii lui septembrie, ultimele 2 săptămâni, mai mult sau mai puțin din septembrie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă mulțumesc atât de mult și din tot sufletul pentru răbdarea pe care o aveți, dat fiind faptul că timpul se pare că nu mai îmi ajunge și de fiecare dată apar tot felul de situații care cer prezența mea și atât fizică cât și psihică, și asta cumva m-a împiedicat să fac publicații mai dese decât mi-aș fi dorit eu. Sper ca cumva și situațiile mele strict personale să intre pe făgașul lor normal și în felul ăsta să reușesc să fac aceste lecturi pe care sunt sigură că mulți dintre voi le așteptați cu mare interes. Nu este ceva intenționat, pur și simplu, și mie viața îmi vine cu tot felul de surprize la care trebuie să acord atenția cuvenită. Așa că, dragilor, trebuie să vă mulțumesc tuturor din tot sufletul pentru răbdarea voastră, pentru comentariile frumoase, pentru like-uri și pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Fiți binecuvântați și sper ca tot ce e mai bun să vină către voi. Bun, haideți să vedem, dragilor, cu ce energie terminați această lună, prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Și haideți să vedem energia pentru dragii mei din Zodia Berbec pentru finalul lunii septembrie. Și avem un 5 de primăvară. Un 5 de primăvară sau un 5 de bâte. Care este situația? Situația este că probabil că sunteți posibil să fiți un pic băgați într-un conflict cu mai multe persoane sau cu cel puțin încă o persoană. Aveți sentimente contradictorii. Sentimente contradictorii atât despre voi cât și despre ceilalți din jurul vostru. Cumva poate veți avea așa niște ciocniri cu persoane care au poate opinii diferite vis-a-vis de anumite situații, da? Este cartea care îmi vorbește foarte mult despre anumite neînțelegeri, anumite discuții care pot apărea mai ales pentru cei care locuiți la comun cu alte persoane, cu alți familiari, da, și care poate sunteți sub același acoperiș, da, ca să zic așa, într-un mod mai simplu. Și atunci, automat, știți că e o vorbă românească, lucru amestecat, puncte, fiecare știți, da, a ce miroase. Deci apar tot felul de contraziceri, de opinii diferite sau poate pur și simplu, dacă nu vorbim de această situație, că acum nu toată lumea stă la comun cu alte persoane sau cu alți familiari, pur și simplu apar o contradicție, poate chiar vis-a-vis de anumite acțiuni ale voastre, nu mai sunteți poate aveți așa oarece îndoieli dacă ați făcut bine, dacă n-ați făcut bine. Cinciul de bâte este cartea care în general ne vorbește de o schimbare, dar după un conflict, care poate să fie un conflict interior cu tine însuți sau un conflict cu alte persoane. Ți se cere să-ți păstrezi calmul, ți se cere cumva să încerci să eviți mai ales conflictele cu alte persoane, iar în ceea ce te privește pe tine, dacă începi să ai aceste îndoieli, începi să ai aceste gânduri negre, că cumva că lucrurile parcă nu au mers așa cum ți-ai fi dorit tu, nu trebuie să te dezamăgești, pentru că încet se va avansa.
da, vei trece peste toate aceste lucruri. Este o energie, aș spune eu, destul de agitată pentru unii dintre voi, dar care va duce la o schimbare, zic eu, pozitivă. Da? Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și să vedem ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru voi, dragilor, în această ultimă jumătate din septembrie și implicit finalul lunii lui septembrie. Și să vedem mesaje, sfaturi, energii pentru dragii mei din Berbec pentru acest final de septembrie. Și haideți să vedem. Și avem un 9 de bâte, un 7 de cupe, un paj de cupe, avem forța și un 10 de spade. Bun, dragilor, haideți să vedem. Situația actuală, avem un 9 de bâte, ce v-am spus, nu va încerca să vă păstrați calmul în orice situație, indiferent de ce vorbim. De ce? Pentru că lucrurile astea încet, încet sunt trecătoare, da? Lucrurile se vor rezolva, chiar dacă nu va fi poate atât de repede pe cât v-ați dori voi. Cu acest 9 de bâte, situația actuală îmi vorbește de ceva, o situație pe care voi erați pe punctul de a o rezolva, dar cumva ceva a apărut, nu știu, o provocare, o nouă provocare, un nou obstacol care cumva te va întârzia în rezolvarea acestei situații sau în realizarea acestui plan pe care voi vi-l doriți. Așa că nu renunțați, fiți determinați și trebuie să cumva e ca o lecție învățată, da? Trebuie să iei în calcul atât rezultatul pro cât și rezultatul contra. Și în felul ăsta vei reuși. Da? Chiar dacă poate unii dintre voi, e posibil într-un trecut foarte apropiat, să fie avut ceva tensiuni sau vreo negociere dificilă din punct de vedere profesional, cert este că nu trebuie să te lași. Nu trebuie să te lași pentru că cumva lucrurile, dacă nu te vei lăsa și vei continua pe direcția pe care tu ți-ai propus-o, vei reuși să treci de toată această energie conflictuală, da? Aș mai putea să spun că unii dintre voi, e posibil la nivel amoros, să treceți printr-o situație în care atât tu, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, atât tu cât și perechea ta trebuie să vă apărați relația, poate împotriva altor persoane care cumva au mereu câte ceva de spus. Probabil că pentru unii dintre voi cam asta e situația, dar nu trebuie să vă lăsați. Mergem mai departe. Ce nu mai are așa de multă importanță pentru tine? Și avem un 7 de cupe, dragilor. Eu aș spune că e foarte bine că nu mai are așa multă importanță. De ce? Pentru că 7 de cupe în general ne vorbește de o lume iluzorie, o lume a iluziilor, a viselor, în care de multe ori visăm cu ochii deschiși. Dat fiind situația pe care eu o văd în această lectură, cumva nu mai ești cu capul în nori. Ai coborât pe pământ și nu pentru că cumva ai renunțat la visele tale, nici pe departe, doar că probabil că această situație te-a coborât cumva cu picioarele pe pământ și probabil că ți-ai dat seama că trebuie să iei strict ceea ce este realizabil, ceea ce se poate împlini, ceea ce se poate îndeplini, da? Ca fiecare dintre noi, toți avem vise mai mult sau mai puțin realiste. Totuși, 7 de cupe este cartea care ne vorbește de vise iluzorii, de o lume utopică, o lume care poate de multe ori nu are nimic de văzut cu realitatea sau poate visele pe care noi le avem se întâmplă să nu le putem dorințele care le avem cumva să fie
foarte greu sau aproape imposibil de îndeplinit. Așa că se pare că toată această stare iluzorie cumva încerci să o lași în urmă, încerci să te focusezi cât mai mult pe ce ai de făcut la modul real, la modul practic. Ce vine către tine? Și avem un paș de cupe. Către tine vine un purtător de vești bune. Nu știu, cineva dintr-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, care e posibil să-ți vină cu o veste bună, care te va face să ai o încredere și mai mare în tine. Lucrurile cumva, poate la locul de muncă, se vor îmbunătăți până la sfârșitul lui septembrie. E posibil să primești un apel important. Un apel important care poate să vină, poate în urma unui interviu, da? Dacă poate ai făcut un interviu pentru un job, sau poate chiar un apel important în care ți se va spune că curând vei putea semna poate un contract sau o înțelegere pe partea asta profesională. Dacă vorbim de bănuți, către tine vin acorduri favorabile, poate o mică mărire de salariu sau poate rezolvarea unor datorii sau a unor plăți. Dacă ne referim la aspectul amoros, se pare că unii dintre voi au mari șanse, mai ales cei care sunteți singuri, să începeți o nouă relație cu cineva mai tânăr decât voi, care poate să fie dintr-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, sau să aibă în cartea natală, să aibă una din aceste zodii pe planetele importante, da? Poate ascendentul sau luna sau Venus, da? Într-o zodie de apă. Dacă sunteți deja într-o relație, poate unii dintre voi pot fi anunțați că vor deveni părinți sau poate se vor face planuri de nuntă sau de logodnă. Cert este că cumva pentru cei care sunteți deja și căsătoriți și poate nici copii nu vă trebuie, acest paș de cupe vine cu vești bune și apare așa ca o reînnoire de sentimente în relație. Lucruri bune care vin către voi, dragilor. De ce anume trebuie să ții tu cont? Trebuie să ții cont cu acest 10 de spade că momentele dureroase, momentele de decepție care probabil că le-ai avut în ultima perioadă sau poate chiar foarte recent ai trecut prin ele, acele jocuri ascunse poate pe la spatele tău vin ca o lecție. Și în afară de faptul că vin ca o lecție, de fapt, odată cu ele se va termina, pentru că tu, odată lecția învățată, vei ști cum să acționezi pe viitor. Zecele de spade ne vorbește, cum să spun eu, de promisiuni care nu s-au îndeplinit. Dacă vorbim, de exemplu, nu știu, pe planul ăsta profesional, cineva ți-a promis un post, dar nu s-a concretizat. Da? Sau iar ne mai poate vorbi pentru unii dintre voi de anumite pierderi, de bănuți, da? Pe partea materială. De ce? Din cauza unor persoane în care tu aveai încredere și care se pare că nu s-au comportat tocmai bine vis-a-vis de tine și poate din cauza acestor persoane ai pierdut poate sume de bani. De asemenea, zecele de spade, dacă vorbim de dragoste, pentru unii ați trecut poate printr-o infidelitate, printr-o trădare, prin aflarea unor secrete, printr-o ruptură posibil și alții dintre voi care poate sunteți singurei, nu știu, poate ați cunoscut sau veți cunoaște persoane noi care promit mult, dar fac puțin sau deloc. Da? Și atunci apare această dezamăgire, această decepție. Dar trebuie să țineți cont de faptul că odată lecția învățată, lucrurile astea nu se vor mai repeta pentru o lungă perioadă de timp. Adică cumva partea asta negativă încet dispare. Ce este necesar să știi? Este necesar să știi cu acest arcan major, forța, semnul leului, pentru cei care sunteți
poate vă spune ceva, poate voi aveți, nu? Unii dintre voi aveți ascendent în leu. Cert este că această carte îmi vorbește foarte mult de curaj, de putere interioară și de ambiție, de a-ți folosi puterea de convingere, puterea de a comunica clar, într-o manieră atât de bună încât să reușești să ai ceea ce tu ți-ai propus. Arcanul major, forța, îmi vorbește foarte mult de răbdare, de noroc, de reușită folosindu-te de capacitatea ta de convingere, de felul în care tu abordezi problema. Ai această putere interioară, folosește-o. Este necesar să știi acest lucru, este important să știi acest lucru, că deții aceste calități, așa că pune-le la lucru pentru că vei avea reușite. Haideți să vedem și un mesaj pentru voi, dragilor din Berbec, pentru acest sfârșit de... Și am chiar două. Ia să vedem. Primul mesaj. Lasă-te liber, lasă-ți liber creativitatea și scufundă-te în lumea sentimentelor. Avem aici și 3 peștișori și numărul 3. Numărul 3 care îmi vorbește de comunicare, de a vorbi, de a intui. Cumva îți dai seama de multe lucruri. Exact cum am văzut și cu acest arcan major cu forța, da? Folosește-ți creativitatea, folosește-te de abilitățile și calitățile pe care tu le ai, pentru că în felul ăsta vei putea reuși. Pentru că e exact ca și cum ai spune, domne, nu știu, dau un exemplu cât mai simplu posibil. Este frig afară, nu? Și știi că ai acolo în dulap o haină groasă și știi că o ai și știi că poți să reziști cu ea până la un anumit număr de grade, sub 0, da? Nu? Te duci și o iei, nu o să iei una care este, nu este pentru frig. Știu că e un exemplu un pic idiot, dar încerc cumva să vă fac să înțelegeți că capacitatea voastră și abilitățile pe care le aveți, nu le lăsați acolo ascunse în voi, scoteți-le la suprafață, folosiți-vă de ele. Sunteți creativi, puteți ieși din situații tocmai pentru că aveți cu ce. Da? Nu poți să-i ceri unui om sărac care nu vede să vadă, dar el vede cu ochii minții, își folosește alte abilități. Voi, poate unii dintre voi, aveți tot ce vă trebuie, folosiți-vă de ele. Iar, cum am mai spus, fii creativ, adaptează-te în funcție de situațiile prin care treci. Și avem numărul 16, conformismul este moartea interioară. A te conforma cu o situație fără să lupți pentru ea, fără să folosești tot ce ai tu mai bun în interiorul tău, este o moarte interioară. Și așa că trebuie să trăiești de o formă autentică și să fii curajos, curajoasă. Numărul 16, prin reducere pitagorică, ne dă un 7, care ne vorbește de inteligență, de acest caracter ferm, de acea gândire profundă și de faptul că, cum să spun eu, sunteți binecuvântați. E o vorbă românească, Dumnezeu îți dă și în mână, dar nu-ți bagă și în gură. Așa că nu vă conformați cu anumite situații care sunt negative, luptați-vă pentru ceea ce vă doriți. Așa ca un sfat general, această lectură îmi vorbește de a nu te lăsa, a fi curajos, da? A-ți folosi acea forță interioară și a merge înainte, indiferent care este situația, nu renunțați, așa cum bine am văzut și cu acest 9 de bâte. Bun, dragilor,
Aceasta a fost lectura pentru acest final de septembrie. Eu vă mulțumesc din suflet pentru atenție și vă aștept cu mare drag și la celelalte lecturi. De asemenea, pentru cei care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, vă invit cu mare drag să vă abonați, să activați notificările și în felul ăsta să fiți la zi atunci când eu public lecturi. Și așa ca un mesaj general pentru toată lumea, chiar și pentru cei abonați, chiar și pentru cei care, cum am mai spus, sunteți pentru prima oară aici pe canal, voi încerca din răsputeri să fac lecturi cât mai des. Sper să nu se mai întâmple nimic care să mă împiedice să fac acest lucru și să ne vedem cât mai des aici pe canal, în această frumoasă comunitate a florilor de lotus. Zicând toate acestea, vă doresc să aveți un sfârșit de septembrie cât mai liniștit, cât mai plin de vești bune și de multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!